iubitul meu. Puteți să stăm în ea? Ne-am jurat, hai să ridicăm și noi mâini. Ia la roller coaster. Pleacă. Acum, Acum ia asta! ce ai cu ăla? Filmezi? Da. Aoleu, lasă! E iață, Lasă, nu iață! iață. E lasă, nu iață! E iață. Era. Fucking shit-ului. Ce? Fucking Oh my god! Oh my god! Oh my god! Eu cred că n-a stat niciodată așa în față. Eu am stat pe rândul de... Fucking shit. Altădată eu mă uitam prin aparatul de fotografiat și era mai ușor. Ia uite aici. Aici sunt alea calde. Gata, uite. Și Ce aici, puteți uite, să și aici e tops? piscină. Uite cum stai să tops! Alta să ai. Păi și aici e ăsta, Marius. Mariotul e aici, da, în spate. Asta e Zic aqua că clubul pe ăla asta separat. cu piscinele care... Ala cu piscina era Mariotul și asta aici e... Asta e aqua club separat între Ah, exclusive. Am văzut școală unde vă curăm poze era intrarea la aqua. Ah, Frumos pe e golful ăsta. Atunci nu știu de să mai cumpărăm. Cheese, tati, cheese! Face o poză, tati, face o poză, hai! Mă poză? Mi-a tras! Wow!